Bună seara și bine v-am găsit! Încep prin a vă anunța că sesiunea din această seară se înregistrează. Vă rog să-mi permiteți să mă prezint. Numele meu este Ștefania Roxana Halmaci și voi fi gazda dumneavoastră în această seară. Sunt de profesie bibliotecar și director al proiectului ARIS UAUIM, din cadrul căruia face parte și acest training. Așadar, evenimentul din această seară, pe care l-am gândit ca o sesiune de instruire, va pune accentul pe modalitățile de acces și de utilizare a bazelor de date științifice, și anume Clarivate Analytics, cu bazele de date Web of Science Core Collection, On-Site Journal Citation Reports, Derwent Innovation Index și baza de date Springer. Evenimentul este organizat ca urmare a reafilierii instituției noastre la consorțiul Analis Plus, care înseamnă Asociația Universităților, Institutelor de Cercetare, Dezvoltare și a Bibliotecilor Centrale Universitare din România, acțiune demarată în cadrul acestui proiect, pe care de altfel am menționat anterior. Din echipa proiectului îi am alături de mine pe colegii mei, doamna asistent doctor arhitect Anda Ioana Sfinteș și domnul conferențiar, doctor ecolog, doctor geograf, abilitat în urbanism, Alexandru Ionuț Petrișor, cărora le mulțumesc foarte mult pe această cale pentru susținere. În altă ordine de idei, cei care doresc o certificare a prezenței în cadrul acestui eveniment o vor putea obține în următoarele zile. În acest sens, vă rog să vă exprimați această opțiune în timpul evenimentului, scriind în chat-ul din Zoom numele, prenumele și adresa de e-mail. Înainte de a da cuvântul invitatului nostru din această seară, domnul Rareș Vasilică, trainer, reprezentant al echipei Information, aș dori să aduc câteva precizări asupra procedurii prin intermediul căreia veți putea accesa aceste baze de date științifice din confortul casei dumneavoastră. Primul pas ar fi, dacă nu aveți încă o adresă instituțională, să intrați pe pagina mail uauim.ro. Aș vrea să share-uiesc imediat. Dați-mi voie să share-uiesc. Share. Așa. Și vreau să share screen. Această imediat. Am reușit, sper. Puteți să mă confirmați? Da, se vede acolo. Mulțumesc frumos. Aceasta este pagina mail.uauim.ro, unde înainte de a vă configura adresa de e-mail instituțională, v-aș ruga să vă creați un cont aici, dar trebuie să treceți printr-o etapă de verificare. După cum veți observa această pagină, în stânga sunt datele de creare cont pentru studenți și doctoranți, iar în dreapta sunt pentru personalul didactic și personalul didactic auxiliar. Atât studenții cât și doctoranții trebuie să completeze această fișă de verificare. Ea va fi trimisă către biroul IT. Sunt doi pași de parcurs. Ulterior vi se va cere și o adresă de e-mail. Iar în momentul în care sunteți verificați, veți primi OK-ul și veți reveni pe această pagină pentru a vă configura adresa de e-mail. Același lucru se va întâmpla și pentru personalul didactic și didactic auxiliar. Va trebui să completeze această fișă, va fi trimisă către biroul IT, se vor face verificările de rigoare, iar pe adresa personală de e-mail veți primi aprobarea și veți putea reveni la această pagină pentru a vă configura adresa instituțională.
Ei bine, această adresă instituțională, odată creată, vă va da, ca să zic așa, dreptul de a vă crea un cont pe pagina information.ro, acolo unde veți avea acces la bazele de date științifice despre care vom vorbi în această seară. Dar mai multe informații despre site-ul Information, despre bazele de date pe care noi le avem în vedere, platforma Clarivate Analytics cu bazele de date menționate și baza de date științifică Springer, vă va spune invitatul nostru din această seară, domnul Rareș Vasilică, reprezentant din partea Information și căruia îi mulțumesc foarte mult pentru prezența în această seară. Aveți cuvântul, domnul Vasilică. Mulțumesc! Bună seara tuturor! Mulțumesc frumos pentru introducere. O să încerc acum să... nu prea mă lasă să iau share screen-ul de la dumneavoastră. Imediat dau stop. Imediat. Ok. Mulțumesc. Așa, super. Imediat o să schimb. Cred că... Perfect. Cred că acum ar trebui să se vadă pagina Information. Bun, așa cum ne-a prezentat Adinaur, astăzi o să vorbim despre câteva din bazele de date abonate de universitatea dumneavoastră. O să vedem modalitățile prin care le putem accesa, iar dacă pe parcursul sesiunii apar orice fel de nelămuriri, puteți oricând să mă întrerupeți și să clarificăm lucrul respectiv, după care o să mergem mai departe. O să începem prin a vedea felul în care le putem accesa aceste baze de date. O să trebuiască să accesați site-ul nostru information.ro, mergeți pe creează cont, iar aici o să trebuiască să completați în prima fază cele 3 elemente, și anume prenume, nume și o adresă de e-mail. De preferat folosiți adresa instituțională, la fel cum a fost indicat adineauri, după care introduceți codul de securitate și mergeți pe înregistrare. Imediat după ce ați dat click pe înregistrare, pe adresa de e-mail menționată în acest pas, o să primiți un mail de confirmare a contului. Practic o să trebuiască să vă alegeți o parolă, domeniul de interes, domeniul de activitate și, cel mai important, instituția de care aparțineți. După ce am primit mailul de confirmare, accesăm din nou information.ro. Username-ul întotdeauna va fi adresa de e-mail pe care ați menționat-o în pasul anterior, după care ne logăm și accesăm profil instituțional. O să vedeți butonul cu galben. După ce ați accesat profilul instituțional, derulați în partea de jos a paginii, unde o să vedeți toate bazele de date abonate de universitatea dumneavoastră. O să vedeți că fiecare din aceste baze de date au cele 2 butoane cu accesează și detalii. În momentul în care mergeți pe accesează, Information face legătura cu platforma Springerlink, spre exemplu, care mai apoi o să vă ofere acces la abonamentul instituțional. O să vedeți că dacă încercați să accesați Springerlink fără să faceți legătura cu site-ul nostru Information, cât timp nu vă aflați în cadrul universității, nu știu ce se întâmplă cu vocea. Deci cât timp nu vă aflați în cadrul universității, o să vedeți că platforma nu vă oferă acces dacă nu respectați pașii pe care vi-am arătat adineauri. De la detalii o să aflați câteva informații suplimentare despre baza de date respectivă, cum ar fi adresa de website,
cât timp mergeți la biblioteca universității și folosiți link.springerlink.com. Platforma o să vă ofere acces la abonamentul instituțional, tocmai pentru că recunoaște adresa instituțională de IP și vă oferă acces. Imediat mai jos o să aveți un ghid de utilizare, unde veți vedea pas cu pas felul în care funcționează platforma, ce anume și unde anume trebuie să introduceți cuvintele cheie, numele de autor sau ce anume doriți dumneavoastră să căutați, iar în partea de jos alte câteva informații generale despre platformă, cum ar fi perioada de acces, ce anume conține și așa mai departe. Astăzi o să ne focusăm pe cele două platforme, Springerlink Journals și Web of Science Core Collection. În platforma Springerlink o să descoperiți conținut și aici mă refer la cărți, reviste, articole pe diferite domenii. Este o platformă multidisciplinară, deci nu o să găsiți doar documente din domeniul dumneavoastră de activitate, o să puteți identifica multiple discipline. Iar Web of Science este mai mult o platformă pentru procesul de statistică. Practic, cu ajutorul Web of Science o să puteți identifica diferiți autori, să vedeți ce documente publică, pe ce domenii, cu ce alte universități sau institute de cercetare colaborează autorul respectiv. Deci e o platformă ce oferă mai mult informații statistice. Nu se adresează neapărat studenților, dar o să vă arăt cum putem identifica inclusiv documente pe care le puteți descărca. Haideți să vedem. O să începem cu Springerlink Journals. Click pe accesează, information, automat o să facă legătura cu baza noastră de date. Imediat o să încerc să închid. Ok. Bun. Deci, la platformele de acest gen, platformele full text, ele se comportă ca Google. Practic, în momentul în care aveți ceva de descărcat, vreți să identificați o informație, aveți căsuța de Basic Search, unde puteți introduce cuvinte cheie, puteți introduce nume de autori, sau dacă vreți să căutați o revistă sau o carte, puteți să introduceți denumirea acesteia. Imediat, în partea dreaptă, o să aveți butonul de Advanced sau căutare avansată, unde platforma o să vă indice multiple câmpuri prin care puteți să vă targetați foarte bine lista dumneavoastră de rezultate. Puteți să puneți cuvinte cheie și unde anume să le caute, unde anume în titlu să le caute. Dacă vreți să introduceți inclusiv numele unui autor, o perioadă de timp din care vreți să identificați documente. Iar un lucru foarte important când folosiți Springerlink, tot timpul debifați căsuța asta cu galben, cu Include Preview-only content. Fiind o platformă și având un abonament instituțional, din păcate o să vedeți că în continuare există unele documente pe care nu o să le puteți accesa. Așa că, ca să ne asigurăm că nu o să ajungem la genul ăla de documente, debifați opțiunea respectivă. Totodată, din Springerlink puteți folosi opțiunea de Browse by Discipline, unde puteți să vă alegeți o disciplină din care doriți să vedeți documente. Pur și simplu dați click pe engineering sau earth sciences, oricare din discipline pe care le vedeți.
Platforma o să vă arate o listă de rezultate, iar mai apoi folosiți partea de filtrare a conținutului. O să iau și două cuvinte cheie. Așa, mergem pe căutare. Platforma, vedeți și dumneavoastră, ne arată o serie de rezultate, ne arată absolut toate documentele care au în componență urban planning. Noi trebuie să debifăm de fiecare dată opțiunea de include preview only content. Cred că cineva s-a dat un pic de pe mute. E în regulă. Deci, debifăm tot timpul opțiunea de include preview only content. În momentul de față avem aproape 175.000 de rezultate. În aceste rezultate intră articole, cărți, reviste, conference proceedings și așa mai departe. Partea stângă a paginii o folosiți pentru rafinarea listei de rezultate. Puteți să mergeți pe o disciplină, după care platforma o să vă indice o subdisciplină, iar pentru cine dorește să acceseze inclusiv articole sau orice alt tip de document într-o altă limbă, poate folosi opțiunea de language și automat puteți să vă alegeți germană, franceză, spaniolă sau dacă mergeți pe See All, o să vă mai arate alte câteva. Cine se descurcă pe Russian sau portugheză, foarte ușor limbile acelea, poate oricând să acceseze genul ăla de conținut. Mai apoi, când doriți să descărcați un document sau pur și simplu vreți să-l vizualizați, aveți cele două variante. Ori dați click pe titlul documentului, ori mergeți pe Download PDF. Când dați click pe titlul documentului, platforma o să deschidă o pagină dedicată articolului nostru, în cazul de față, iar aici o să puteți identifica informații cum ar fi autorul, revista în care a fost publicat, și alte informații în momentul în care începeți să derulați. Partea de descărcare a documentului o realizați cu ajutorul butonului Download PDF. O să vedeți că platforma o să deschidă încă un tab, să spun așa, cu conținutul documentului respectiv, iar în funcție de browserul pe care îl utilizați dumneavoastră, o să trebuiască să identificați butonul de descărcare, iar mai apoi articolul, cartea sau revista respectivă o să se descarce în calculatorul personal și o să puteți să îi citiți conținutul. Deci, la Springerlink, cele trei variante de căutare, varianta de căutare simplă, unde introduceți cuvinte cheie, varianta de căutare avansată, unde puteți să vă restrângeți foarte mult lista de rezultate, iar Browse by Discipline puteți să vă alegeți una din disciplinele pe care le pune platforma la dispoziție, iar mai apoi o să identificați conținut. Haideți să vedem dacă există întrebări pentru Springerlink. Deci totul e clar. V-am spus, tot ce ține de platformele full text, în momentul în care vreți să identificați orice fel de documente, în mare parte o să le puteți identifica după cuvintele cheie, după care folosiți partea de rafinare a rezultatelor și o să ajungeți
la documentele care prezintă interes. Haideți să vedem și Web of Science. Web of Science e o platformă destul de complexă. Cred că e foarte ușor de utilizat. A suferit de curând un update pe partea asta de visual. Practic, din Web of Science o să puteți extrage în mare parte informații statistice despre anumite documente. Deci nu e o platformă full text, cum am văzut adineauri, de unde puteți să vă preluați cărți, reviste, articole, documente în format foto, video sau orice document de genul ăsta. Practic, de aici o să puteți vedea doar informații statistice. Dacă aveți de căutat un document, sunteți curioși să vedeți care sunt cele mai citate documente pe un anumit domeniu și dacă luăm, haideți să vedem, pe arhitectură. Architecture. Deci, am bifat all fields, mergem pe topic, tocmai pentru a căuta doar cuvântul nostru cheie, mergem pe căutare și platforma o să ne arate o serie de rezultate. Stai o secundă să fac asta mai mic. Bun. Aici o să aveți o listă de rezultate în funcție de cuvântul nostru cheie. Dacă o să introduceți multiple cuvinte cheie, recomandarea mea ar fi să folosiți partea de căutare avansată, tocmai pentru că la căutarea simplă, platforma o să ia fiecare cuvânt în parte și o să vă arate practic toate documentele care au în conținut cuvântul respectiv. Și aici avem o parte de rafinare a rezultatelor. Puteți să vă alegeți perioada de timp, tipul de document. Web of Science Categories vă arată din ce domeniu sunt documentele pe care tocmai le-ați căutat. Puteți identifica diferiți autori sau de la affiliation, chiar puteți identifica universități sau institute de cercetare. Dacă vreți să accesați conținutul în format integral, practic dacă vreți să ajungeți la partea de PDF a documentului, o să trebuiască să bifați opțiunea de Open Access. Deci bifăm Open Access, mergem pe Refine și în momentul în care vreți să accesați documentul respectiv, aveți cele două opțiuni cu Free Publisher Article from Repository. Practic, o să facă legătura cu o altă platformă. Ea nu trebuie să facă parte neapărat din abonamentul instituțional, sau Free Full Text Publisher. Dacă dați click pe linkul acela, ok, asta văd că nu vreau. 2010. Asta ar trebui să vreau. Ok, de asta vă spuneam că sunt două variante. Acum mie mi-a descărcat varianta documentului în format integral. Nu cred că o să vedeți pentru că am dat share doar la Safari, la browser. Deci folosiți una din cele două variante și o să puteți descărca articolul respectiv în format integral. Bun, dacă o să mergem un pic înapoi, dacă o să vreți să faceți o parte de statistică, spre exemplu, după un autor, puteți să mergeți tot pe Documents, click pe Authors, iar aici puteți introduce un nume și un prenume. Platforma o să vă indice câțiva posibili autori. Puteți să căutați inclusiv
inclusiv profesorii dumneavoastră, să vedeți pe ce domenii publică, dacă au genul acesta de articole publicate în Web of Science. Asta vă spun că e un pic complicat pentru studenți. Platforma asta mai mult e dedicată doctoranzilor. Dacă vreți v-ați ales deja subiectul de doctorat, puteți oricând să mergeți mai departe și să faceți căutări în Web of Science pe subiectul respectiv și să vă faceți o idee cam ce anume s-a publicat, pe ce domenii și așa mai departe. Tot din Web of Science, în momentul în care mergeți pe products, o să vedeți că platforma are în componența ei o altă platformă care se cheamă Journal Citation Report. Journal Citation Report vă ajută să identificați cele mai bine cotate reviste din punct de vedere al factorului de impact. Din nou, puteți să vă faceți o idee cam către ce revistă ați putea să vă îndreptați în momentul în care vine vorba de publicare. Platforma are 3 modalități de căutare, fie dacă aveți deja acces la numele revistei sau ISSN number, puteți oricând să-l introduceți în căsuța asta de căutare. Mai aveți varianta de Browse Journals, practic să vedeți absolut toate revistele indexate în Journal Citation Report, sau mergeți pe Browse Categories, unde o să aveți câteva categorii pe care platforma vi le pune la dispoziție și așa o să puteți identifica o parte din aceste reviste. Să vedem. Haideți să vedem dacă există întrebări pentru Web of Science. Eu am o întrebare. Eu am avut o discuție cu dumneavoastră pentru că aveam 2 conturi, niciunul nu era cu adresa instituțională. Făcusem niște cursuri de la Information și unele certificate erau într-un cont, unele în celălalt. Am putut să descarc certificatele și pe urmă contul s-a închis că puteam să am numai unul. Acum, dacă îmi fac unul cu adresa instituțională, iar va trebui să-l închid pe cel vechi, nu-i așa? Da, în principiu da, o să fie vorba doar, adică o să puteți avea doar un singur cont pe site-ul nostru, iar în momentul în care dumneavoastră participați la webinariile pe care le facem împreună cu partenerii noștri aici la evenimente, o să le găsiți pe toate. Cât timp folosiți adresa de e-mail cu care aveți cont pe site-ul Information, acele certificate vor fi generate automat în contul dumneavoastră, cât timp o să participați la acele webinarii. Acum, nu cred că are sens să mai schimbați contul dacă deja el este activ pe universitate. Cred că o să puteți să-l folosiți pe cel cu adresă de e-mail personal. Mă uit acum și... Ar mai fi o întrebare din partea domnișoarei sau doamnei Simona Soldan. Ne întreabă dacă putem să accesăm platformele și fără adresă de e-mail instituțională. În principiu, este mai anevoioasă, ca să zic așa, accesarea bazelor de date științifice fără o adresă instituțională. Întrucât, din câte știm, CIDA Information nu au calitatea de a verifica dacă sunteți student, doctorand sau cadru didactic în cadrul instituției noastre. Deci, în principiu, poziția noastră este că este necesară o adresă instituțională. Acum, domnul Vasilică poate confirma dacă, într-adevăr, așa stau lucrurile, așa cum cred că așa e, de fapt, nu?
Da, în principiu așa este. Aici ține cumva de la universitate la universitate. Noi, practic, în momentul în care utilizați o adresă de mail personală, noi automat o să cerem un certificat de afiliere. Practic, fiecare dintre dumneavoastră o să trebuiască pe propria răspundere să ne completați acel certificat și mai departe el o să ateste faptul că faceți parte din universitatea respectivă. Din nou, asta ține de fiecare facultate în parte. În momentul de față sunt foarte multe universități în România care nu beneficiază de adrese instituționale de e-mail, dar, cum am văzut la începutul sesiunii, pare un proces destul de ușor prin care puteți să vă creați această adresă de e-mail instituțională și nu văd de ce ați folosi o adresă personală când lucrurile sunt atât de ușoare. Adică intrați pe link-ul menționat la început, ați completat câțiva pași simpli și aveți adresa instituțională. La alte universități procesul ăsta e unul foarte complex. Trebuie să mergi la secretariat, să depui o cerere, mă rog, nu intrăm în detalii. Dar da, recomandarea mea ar fi în continuare să folosiți adresa instituțională pentru că e foarte ușor de realizat. Pentru cine are deja conturi, cred că le puteți... Am verificat și merge, deci e afiliat și am intrat pe Web of Science și merge. Totuși, la cursul de pe 14 decembrie m-am înscris cu cealaltă adresă, o să vă scriu să-mi trimiteți certificat. Dacă îmi dați un mail, o să putem verifica și o să generez certificatul pentru adresa pe care o menționați dumneavoastră în mail. Deci, fără nicio problemă, genul ăsta de lucruri se rezolvă. Da, mulțumesc. Cu plăcere. Da, ar mai fi și celelalte, adică pe lângă Springerling și Web of Science, o să vă mai reamintesc și Art and Architecture in Video. Practic e o platformă în care o să puteți vizualiza în mare parte documente despre arhitectură și artă în format video. Ar mai fi JSTOR, care și aici o să vă permită accesul la câteva documente în format integral, documente pe care le puteți și descărca. Iar DeGruiter e o platformă de cărți electronice pe care și pe acestea la rândul lor le puteți descărca. Un lucru bun de menționat, aș spune eu, e că fiecare din aceste baze de date au o limită de descărcare. Deci nu mergeți spre exemplu, în DeGruiter și descărcați 250 de titluri din platformă pentru că o să vă restricționeze accesul. Cred că undeva la o carte pe zi nu cred că o să fie o problemă, dar în momentul în care se abuzează, să spun așa, de butonul de descărcare, apar câteva restricții până la închiderea totală a contului. Vă spun lucrul ăsta pentru că au fost cazuri în care oamenii și-au dorit să-și creeze baza lor de date proprie și accesul a fost restricționat. Majoritatea platformelor vă oferă posibilitatea de accesare în format integral direct din platformă, fără să fiți nevoiți să le și descărcați. Asta nu înseamnă că nu puteți să le descărcați, dar cu o limită. Bun, pe atunci o să facem o mică recapitulare la lucrurile pe care le-am văzut astăzi și dacă o să mai fie nevoie de completări, o să vedem imediat. Deci, ca să accesăm
Ca să accesăm aceste baze de date, aveți cele două modalități. Prima modalitate, cât timp vă aflați în cadrul universității, de preferat la bibliotecă. Tot ce trebuie să știți este adresa web a platformei. Spre exemplu, pentru Web of Science, mergeți pe webofknowledge.com. Așa. Platforma recunoaște adresa de IP instituțională și o să vă ofere acces fără niciun cont, fără absolut nimic. Cea de-a doua posibilitate, cât timp doriți să accesați aceste baze de date de absolut oriunde, utilizând orice fel de device sau adrese de internet, o să trebuiască să accesați site-ul nostru, information.ro, mergeți pe creează cont, introduceți nume, prenume și neapărat adresa instituțională, pe care am văzut-o la început cât de ușor se face. Pe adresa instituțională o să primiți un link de validare a contului, o să trebuiască să indicați o parolă, domeniul de interes, domeniul de activitate și, cel mai important, universitatea de care aparțineți, iar mai apoi, după ce contul dumneavoastră a fost creat, ne logăm, username-ul întotdeauna va fi adresa de e-mail, iar mai apoi accesați profil instituțional, derulați în partea de jos a paginii, și aici o să identificați bazele de date abonate de universitatea dumneavoastră. Dacă întâmpinați probleme, oricând mergeți pe detalii, accesați ghidul de utilizare și aici o să puteți vedea pas cu pas felul în care puteți accesa conținutul platformei. Ok. Haideți să vedem dacă mai vreți dumneavoastră să spuneți câteva cuvinte pentru sesiunea de astăzi. Sau dacă mai există întrebări. Bună seara! Bună Eu vreau seara. să spun că toate aceste informații noi le vom prezenta pe pagina bibliotecii și pe pagina catalogului online al bibliotecii, astfel încât ele nu s-au spus doar astăzi în acest cadru și va fi disponibilă și înregistrarea pe platforma Olbim, dar toate aceste informații referitoare la numărul resurselor documentare pe care universitatea le-a abonat prin proiectul ARIS și prin proiectul Scholar Architect, sunt 6 resurse documentare, așa cum am văzut pe pagina Information, și modalitatea de accesare și toate informațiile în principiu un mic ghid de accesare care s-au spus astăzi vor fi prezentate și vor putea fi permanent accesate din pagina catalogului online a bibliotecii, lucru cu care suntem în curs de actualizare. Mulțumesc și eu foarte mult pentru prezentare. Ca de obicei, lucrurile sunt clare. Întrebările de detaliu vor apărea pe măsură ce vom utiliza aceste baze de date sau vor fi solicitări referitoare la calcularea anumitor indici, anumitor factori. Ne bucurăm că am putut abona, mai ales Clarivate, Web of Science și celelalte baze de date. Sperăm să fie o acțiune cu continuitate în anii care urmează. Și parteneriatul nostru cu firma Information presupune pentru cei prezenți multe alte avantaje pe care le vom dezvălui așa pe parcurs în cadrul unor viitoare întâlniri. Mulțumesc frumos! Mulțumesc și eu pentru invitație. O să scriu în chat adresa mea de e-mail în cazul în care o să mai aveți întrebări. Imediat. Așa.
Dacă o să existe orice fel de nelămurire, de obicei, acum au fost un flux din ăsta foarte mare de informații, dar în momentul în care o să începeți dumneavoastră efectiv să dați click pe fiecare buton de căutare, să rafinați rezultate și așa, o să vedeți că procesul e unul foarte, foarte simplu și foarte, cum să-l denumesc? E foarte la îndemână, pentru că asta facem în fiecare zi. Practic, accesăm informații și ne dorim să fie una cât mai de actualitate. Și asta e un prilej foarte bun să promovăm genul ăsta de baze de date, pentru că în conținutul lor o să descoperiți doar autori care au studiat lucrurile respective, deci absolut tot conținutul din aceste baze de date este verificat, este scris de oameni din domeniu, deci nu e ca pe Google, că ne scriem o serie de cuvinte și ne dă, nu știu, Wikipedia sau cum se chema, era un din ăsta, un site care puteai să dai fundă dacă îți spunea cineva răspunsul corect. Mă rog, nu vine acum denumirea lui. Spun eu, e Brainly. Mă rog. Ideea e că... TPU. exact. Dar e foarte bun. E foarte bun, Așa. uneori te salvează. TPU, Glumesc. Sigur că încercăm să abonăm resurse științifice evaluate și unde toată lumea putea să-și dea cu părerea. Deci, din aceste resurse, cu siguranță o să găsiți doar informații verificate și 100% utile. Este foarte important să fie accesate aceste resurse și să fie diseminată informația și să creăm ușor, pas cu pas, această cultură a informației la nivelul comunității academice, fiindcă este adevărat, a fost o perioadă de pauză în care nu am reușit să abonăm resurse științifice și cumva acest lucru s-a resimțit în calitatea cercetării la nivelul studenților, mă refer, pentru că profesorii în general au avut acces, au avut conturi, au mai putut utiliza. Dar începând din acest an și sper să fie, cum ziceam, și în anii următori, posibilitatea de a accesa aceste resurse, cu siguranță informațiile actuale și informațiile verificate, evaluate științific, pot fi utilizate în lucrările științifice realizate de către studenți. Da, păi cred că o să încheiem sesiunea de astăzi. Nu o să vă mai ținem. Eu din nou vă mulțumesc frumos pentru invitație. Sper că informațiile pe care le-am discutat astăzi sunt utile și vor fi utile în procesul ăsta de învățare și cercetare. Fiind luna decembrie, luna cadourilor, o să vă urez sărbători fericite și ne vedem la următorul training. Mulțumesc frumos și vă doresc o seară bună în continuare. La revedere! Mulțumim foarte mult! Ne-am apropiat așadar de finalul acestei sesiuni de instruire. Țin să-i mulțumesc doamnei Cosmina Grafo, director de departament, director Departamentului de Informare Documentare, care a susținut toate forțele acest proiect. De asemenea, îi mulțumesc foarte mult domnului Rareș Vasilică pentru această prezentare reușită și utilă. De asemenea, mulțumesc tuturor participanților care și-au arătat interesul pentru acest eveniment din această seară. Să ne revedem cu bine și cu alte ocazii la fel de interesante. Toate cele bune! O seară frumoasă! La revedere, seară bună! La revedere! Bună seara, o seară bună! Numai bine!